Mă bucur să te văd în această dimineață. Avem un program important astăzi. Mulțumesc că ați venit. How did I do? So welcome to Danubius University. Bine ați venit la Universitatea Danubius. I know it is raining out there, but Yes. I know it is raining out there, but this program is so important to you that you all show up. Vedeți că plouă, dar întâlnirea noastră de astăzi, activitatea noastră de astăzi este atât de importantă încât nu mai are nicio importanță. So I want to welcome all the students who are here, especially those people who traveled all night, taking the train from rural area just to come here this morning to listen to this program. Aș vrea să le urez bine ați venit elevilor și studenților care au făcut un asemenea efort pentru a se afla aici. Unii au călătorit toată noaptea pentru a fi prezenți la această importantă activitate. I would like to thank all the teachers and professors that brought their students here this morning. Aș vrea să mulțumesc de asemenea tuturor profesorilor de liceu și profesorilor de la Universitatea Danubius pentru că i-au însoțit pe elevii și studenții lor. And all the Americans who are here this morning, I know of one, and welcome to Danubius University. Și tuturor americanilor ce se află astăzi aici, bine ați venit la Universitatea Danubius. We do live in a very interesting time. Trăim vremuri foarte interesante. But what is most important from our own experience traveling around the world, Dar din propria mea experiență, pentru că am călătorit în toată lumea, the more we get to know each other, the more we see the humanity in each other. cu cât ne cunoaștem mai bine unii pe alții, cu atât mai ușor vedem omenia și umanitatea din fiecare dintre noi. So I have seen a great benefit in traveling across the ocean. Am găsit că a fost foarte important să călătoresc peste ocean, To get to know people, to eat with people, to talk with people. pentru a întâlni oameni, a cunoaște oameni, a mânca cu ei, a vorbi cu ei. And I believe this is one of the reasons why we do have all these American leaders who are here today. Și cred că acesta este motivul pentru care avem acești lideri americani alături de noi astăzi. So I want to thank them. Please put your hands together to thank them for Să le coming. mulțumim și să-i aplaudăm. Domnul rector a menționat faptul că întotdeauna glumește spunând că americanii vorbesc o singură limbă și întotdeauna este plin de admirație și chiar gelos atunci când întâlnește americani poligloți și iată câte limbi străine cunoaște domnul Beck. Voi face un foarte scurt rezumat. În poziția sa în România, domnul Beck a acceptat să lucreze ca și consilier al națiunii pentru Polonia, Italia, Slovenia și pentru câteva state federale germane. Pentru a lucra de asemenea ca reprezentant al Statelor Unite, al Organizației Statelor Unite Europa-Africa, în ceea ce privește autoritatea civilă a România. De asemenea, a dezvoltat relații cu oficialii guvernamentali, locali și naționali pentru a sprijini operațiunile Armatei Statelor Unite. De asemenea, domnul Drew Beck a absolvit ca specialist la centrul George Marshall, la Centrul European George C. Marshall pentru studii de securitate în Germania în 2022,
Centrul Marshall reprezintă un parteneriat între Departamentul American de Apărare și Ministerul Federal German de Apărare și împreună organizează cursuri academice pentru profesioniștii din sectorul de securitate din toată lumea, incluzând aici o varietate de teme, de exemplu contraterorism, securitate cibernetică, crimă organizată, crimă transnațională organizată, ca și studii de securitate. Domnul Beck are o licență în știința serviciului, în serviciile străine, cu accent pe politica internațională de la Walsh School of Foreign Service de la Universitatea Georgetown și un masterat în relații internaționale. Așa cum cu siguranță ați înțeles, domnul Beck vorbește fluent franceza, cunoaște limba română foarte bine, cunoaște germana la nivel intermediar și de asemenea a studiat limbile rusă și arabă. Bine ați venit la universitatea noastră, vă rugăm să luați cuvântul. So as I was saying, NATO is more unified than ever. This threat, which is coming from the east, has unified NATO more NATO este mai unit decât până acum. Această amenințare ne-a adus mai aproape împreună. And for that reason, Romania, as a NATO ally and as a strategic partner, Și de aceea România, ca și partener strategic, is more important for the United States than perhaps ever before. este mai important pentru Statele Unite mult mai important decât a fost până acum. For that reason, I would say that the importance of us working closely together is also more important than ever before. Așa că este mult mai important să conlucrăm împreună mult mai strâns. Romania is perhaps the NATO member closest to the conflict in Ukraine, and I think this corner of Romania, you all who are living here, feel what is happening next door more seriously than anyone else. România este cel mai aproape partener de conflictul din Ucraina și mai ales în această parte a țării noastre resimțiți efectele acestui conflict. For that reason, I think that these kind of events, and I'd like to add, I'm really happy to be here in the university environment. De aceea, evenimente ca acestea sunt extrem de importante și încă o dată ne bucurăm foarte mult să fim alături de noastră astăzi. As you heard earlier, until now, my entire career has been working in academic institutions. După cum ați auzit, până acum slujba mea a fost să lucrez în mediul academic. And as was mentioned in my previous position, Și după cum a fost menționat și în poziția mea de dinainte, I was responsible for organizing a global network of alumni. a trebuit să adunăm împreună mai mulți oameni academicieni. These were security sector professionals, so military, civilian, din domeniul militar, din domeniul civil, who attended courses at the George C. Marshall Center. Care au urmat cursuri la George Center. George C. Marshall Center. George C. Marshall Center. And I was responsible for maintaining a vibrant, active global network. Și eu am fost responsabil pentru a menține această rețea globală. So it's nice to see you all here. I don't know, actually, I didn't get a chance to ask this morning about the university's alumni programs. Deci ne bucurăm încă o dată să fim alături de noastră. N-am întrebat exact dimineața care sunt clasele noastre. But I think it's really important for you to be part of the university's alumni network after you graduate. Dar după ce veți avea diploma de aici, sper să rămâneți în acest cadru. I'm a civilian, as you can see, but I am accompanied by several of my military colleagues. Eu sunt civil, după cum vedeți, dar sunt însoțit de colegii mei din armată. I don't know until now if you've had the opportunity to speak to a U.S. soldier. Nu știu dacă ați mai avut ocazia să vorbiți cu oameni din armata USA. But I'm happy to be accompanied by the civil affairs team, which is responsible for Romania. Dar mă bucur să fiu alături de echipa de afaceri civile, care este în România. Who have a very robust program of engagements across Romania. E un program foarte robust de a se întâlni cu diversi oameni din România.
And I know who are interested to share a little bit with you today about their experiences as U.S. soldiers in Romania, Și bineînțeles vor împărtăși cu noastră experiențele pe care le-au trăit în România, as well as their military career in general. cât și despre cariera lor militară în general. I will be in this position for at least 4 years, so I'd like to emphasize that fact, Eu voi mai fi în această poziție pentru încă 4 ani, vreau să evidențiez acest lucru, that the creation or establishment of our office is a sign of the United States' commitment to Romania, și faptul că avem biroul aici este încă o dovadă că suntem foarte aproape de România and that our strategic partnership continues to deepen. și parteneriatul nostru strategic continuă să se întărească. Numele meu este Daniel Kovacs. Eu sunt capitanul și șeful de echipe afaceri civile. Echipe de afaceri civile. We'll get there. Yeah. Good. Thank you. Yeah. So I'll introduce myself and my team, explain what we do here in Mă Romania. voi prezenta pe scurt și vă voi prezenta și echipa mea, vă voi spune ce facem în România de fapt. Something unique about the U.S. Army Civil Affairs Corps is that for some of us, we're actually civilians at home. Partea unică în ceea ce privește echipa de afaceri civile este că noi suntem civili, avem slujbe civile acasă. We have other jobs, we have other lives and experiences as civilians. Avem slujbe și trăim experiențe pe plan civil. And that helps us in our job when we're in uniform to interact with civil society, such as like people such as yourself. Și acest lucru ne ajută foarte mult să comunicăm cu oamenii din jurul nostru atunci când suntem în uniformă. My colleagues are going to talk a little bit about themselves in a moment and their experiences here in Romania. Colegii mei vor vorbi și ei despre experiența lor aici în România. But first myself. Dar prima oară vă voi spune eu. I live in Chicago, Locuiesc în Chicago, in the United States. în Statele Unite. I'm actually a school teacher at home Sunt profesor acasă of history and economics. de istorie și de economie. But for the last 6 months, I've been here in Romania, Dar în ultimele 6 luni am fost aici în România and my team has been working with my colleagues from the Civil Military Cooperation Branch. și noi am conlucrat cu colegii noștri de la Armata Română, de la batalionul Civic numărul 1 din București. And I want to thank the CIMIC branch for putting up with my developing Romanian language skills. Și mulțumesc foarte mult echipei române pentru că mă suportă în timp ce încerc să învăț română din ce în ce mai bine. And coordinating many of our activities here in Romania. Și bineînțeles pentru că ne ajută cu coordonarea tuturor evenimentelor pe care le avem aici în România. So every month, the Civil Affairs team and the CIMIC unit conducts engagements throughout different parts of Romania. Deci în fiecare lună, noi alături de partenerii noștri de la batalionul Civic facem astfel de deplasări în România. We have meetings with leaders of civil society, such as prefects. Yesterday we had a meeting at the prefecture here in Galați. Avem întâlniri cu toți oamenii implicați, toți liderii locali. Ieri, de exemplu, am avut întâlnire la prefectura județului Galați. We learned about the goals and recent developments here in Galați Am County. aflat despre ce scopuri aveți, ce țeluri aveți, ce ați mai făcut în județ. We also develop our partnerships with NGOs, such as UNHCR, for example, this week, De asemenea, dezvoltăm relații și cu o multitudine de ONG-uri and civil agencies like ISU, Gendarmerie. și alte agenții precum ISU, Jandarmeria. The whole point of these activities is to deepen our partnership outside of just military activities. Scopul nostru este să întărim relațiile între cele două popoare în afara celor militare. According to the principles of our mission, our job is to understand the civil environment, Rolul nostru aici este să înțelegem cât mai bine mediul civil, respect the primacy of civil actors, să respectăm actorii civili implicați and integrate our operations and relationships with each other. și să ne integrăm, bineînțeles, activitățile împreună. So, and in engagements like this, we're hoping to put more of a face on our presence in Romania. Și cu aceste activități, bineînțeles, dorim ca să aveți și o față în fața dumneavoastră în ceea ce privește armata americană. And along the last points, the United States and Romania have a long-standing relationship. România și USA au un parteneriat puternic.
This year is actually the 25th anniversary of our strategic partnership between the United States and Romania. Anul acesta se împlinesc 25 de ani de la semnarea parteneriatului strategic între Statele Unite și România. And my colleagues in the civil affairs have been working with CIMIC since 2015. Și colegii mei au lucrat cu cei de la CIMIC din 2015. So in the next few years, I'm sure our joint activities will continue, and we look forward to hearing from you and engaging with you, maybe hearing some questions even after this. Please feel free to come up, meet me, introduce yourself to us. I'd be happy to learn more about your perspective here in Romania. Așteptăm întrebările dumneavoastră. La final, veniți alături de noi să ne cunoaștem și sunt sigur că vom avea o discuție plăcută. Lastly, I've asked the team to share some of their favorite experiences here in Romania. O să-i rog pe colegii mei să împărtășească câteva experiențe din România. One of mine was driving on the Transfăgăreșan. Una dintre ele a fost pentru mine o experiență foarte frumoasă, a fost să conduc pe Transfăgăreșan. It's kind of like a free roller coaster, I suppose. A fost ca un fel de roller coaster gratuit. So again, thank you for having us, sir, to the university, to Danubius University. Thank you for having us. Mulțumim din suflet că ne-ați primit aici la Danubius. Again, to Galați County, thank you for hosting Civil Affairs and CIMIC for our operations this week. Mulțumim județului Galați pentru faptul că ne-ați primit aici alături de colegii noștri români. My name is Jennifer Garcia. Numele meu este Jennifer Garcia. And I'm a staff sergeant in the United States Army. Sergent în armata americană. My role on the Civil Affairs Team 1814 is Team Sergeant. Rolul meu în echipă este să fiu sergentul echipei. A little bit about my history, my military history is that I joined the Army after 9/11 because m-am înrolat în armata americană după evenimentele cutrundurile gemene. for two reasons. I always had a fascination and a deep curiosity about the military. Am fost întotdeauna curioasă și am fost fascinată de partea militară. And also I was born in Vietnam. De asemenea, eu am fost născută în Vietnam. I was orphaned after the Vietnam War. Am fost orfană după războiul din Vietnam. But then adopted by American parents. Dar am fost adoptată de părinți americani. So I feel like thank you. So in my heart, I wanted to give back to my country and to my community. So I joined the Army. În sufletul meu am vrut să dau înapoi ceva statului american, așa că m-am înrolat în armată. Which brings me to my experience here in Romania. Ceea ce mă aduce la experiența mea de aici din România. So I was thinking about what I was going to say this morning, and this is what came to mind. Mă gândeam de azi dimineață ce o să vă spun. Since I came to Romania, I live a double life. De când am venit în România, trăiesc o viață dublă. So our team is, we have a wonderful apartment in Bucharest. Echipa noastră are un apartament superb în București, unde locuim. So part of the time I'm a civilian in Bucharest, drinking coffee and wearing dresses. O parte din timp sunt acasă, beau cafele ca și civil, mă îmbrac în rochițe drăguțe. Enjoying museums and restaurants. Merg la muzee, la restaurante. And living the good life. Și trăiesc viața aia bună. And the other time I'm a soldier. În cealaltă parte a timpului sunt soldat. So where I wear a less fancy uniform than this. Unde port o uniformă un pic mai simplă decât aceasta. And we conduct military operations with our amazing CIMIC partners who were introduced earlier. Și bineînțeles lucrăm împreună și avem exerciții cu partenerii noștri români de la CIMIC. And that lifestyle is one of discipline. What else? Discipline and focus, structure. Îmi place să fiu disciplinată, structurată. So quickly, the military side of me I've enjoyed so much, and it's really because of the CIMIC partners. Dar mă bucur foarte mult de partea militară desfășurată aici, mai ales, încă o dată spun, datorită partenerilor noștri români. Captain Kovacs and Mr. Drubek have mentioned the strategic partnership between our countries, the NATO alliance, and any partnership and any true alliance is about the people. După cum au spus și colegii mei de dinainte, orice relație între state este despre oameni. So while getting to work with our CIMIC partners, I understood them as professional military members, but almost as importantly as real people with lives and children. Colegii noștri români, bineînțeles, sunt profesioniști desăvârșiți, dar am descoperit și partea lor umană, fiecare dintre ei au familie, au copii. So that has been something I'll remember for the rest of my life. Va fi ceva ce voi reține pentru tot restul vieții.
Our team has been able to do many community outreach events like this. Echipa noastră a avut ocazia să participe la câteva evenimente de acest gen. The first one was in Cluj-Napoca. Primul a fost în Cluj-Napoca. We also went to Sibiu, Yalomito County, Slobozia, yeah, same. Bucharest. So we've seen a lot of this beautiful country. We understand there's beautiful mountains. Am văzut foarte mult din țara noastră superbă. Trebuie să mai mergem și la munte. Am auzit că și munții sunt superbi. And through the United States Embassy, we conduct a program called American Corners. Și prin intermediul ambasadei USA avem și un program care se numește American Corners. So we go to libraries or high schools and get to engage the students and the teachers, and that has been one of the best parts of this experience because again, avem ocazia să ne întâlnim la biblioteci sau la licee cu copii, cu tineri și să vorbim și e un lucru uimitor acesta. It's an event where we get to interact and talk and be with the people of Romania. Pentru că avem ocazia să interacționăm direct cu oamenii din România. Real quick, some of my civilian observations in my other life that I lead. Foarte scurt, câteva observații din viața mea civilă de aici. The Romanian people have an attention to detail when it comes to beauty and comfort, in my opinion. Românii sunt foarte atenți când vine vorba de frumusețe și confort. So I'm going to write a book after I invent the adjustable podium. I'm going Deci to după ce o să inventez un podium de ăsta ajustabil, ca să mă văd și eu, o să scriu o carte despre asta. The Bathrooms of Bucharest. Toaletele din București. They have amazingly luxurious, well-designed, functional restrooms in very small spaces. Pentru că folosiți foarte bine spațiul și sunt incredibil de frumoase și de delicate toaletele. So that's, I know I have a big plans for my life. That's very good, ma'am. Yeah. And then just lastly, I am a plant person, so I notice that wherever you go, whether it's a beautiful government office, a university, a high school, just the local barbershop, there are always beautiful plants and flowers everywhere, and it seems like people take care of them very well. Mie îmi plac foarte mult plantele și am observat că și la dumneavoastră, în toate instituțiile publice sau oriunde am mers, există plante, flori și aveți foarte mare grijă de ele. I'd like to thank everybody for coming today. Mulțumim tuturor că ați venit astăzi. It's really important and it means a lot to be here. E foarte important pentru noi și ne bucurăm să fim aici. My name is Staff Sergeant Wood, and I work in the operations headquarters section out of Poland. Lucrez în centrul de operațiuni din Polonia. So I haven't had the time that our team has in your beautiful country, but I have had a few weeks. Sunt aici doar de câteva săptămâni în țara noastră superbă. I'd like to start kind of with my experience. Vă voi spune un pic despre experiența mea. So I've been in the military for 15 years, and I have a deployment to Afghanistan in 2011. Sunt de 15 ani în armată. În 2011 am fost în Afganistan. And as discussed by Captain Kovacs, the Army Reserves, we all have jobs in the civilian. Și după cum a spus și capitanul Kovacs, noi toți avem slujbe în mediul civil, acasă. In the civilian sector, I work in insurance, and I'm a risk manager for a large insurance company. Sunt manager de risc la o companie de asigurări în Statele Unite. And before that, I've had several other jobs, and I was lost on my way to college. Și înainte de asta am avut o grămadă de alte slujbe. But it was through university where I learned what I wanted to do with my life. Dar în universitate am înțeles exact ce vreau să fac cu viața mea. I looked up some facts about Romania comparing where I'm from. I'm from the state of Missouri. Eu sunt din statul Missouri. Missouri is 66% of the size of Romania. Missouri este cât 66% din România ca și mărime. And in the United States, we spoke about people only speaking one language just because people sometimes don't leave the state that they're from. Și după cum am spus și mai devreme, sau glumeam mai devreme, americanii vorbesc o singură limbă, dar acest lucru se întâmplă pentru că majoritatea nici nu apucă să iasă din statul în care locuiesc. My first time leaving the country was to Afghanistan, and I can definitely say that there was culture shock when I arrived. De exemplu, pentru mine, prima oară când am ieșit din Statele Unite a fost ca să merg în Afganistan și vă pot garanta că a fost un pic de șoc cultural. But through my travels, you learn a lot about the culture and the people and how you all share similarities. Dar am învățat o multitudine de lucruri despre oameni în general și cât de similari suntem de fapt. Some of my travels through Romania, some of my favorite travels were through Transylvania area. Unele din zonele mele preferate din România sunt în Transilvania, unde am călătorit.
And speaking about cultures, I didn't know much about Romania at all. The only thing I really knew was Dracula. Nu știam prea multe despre România afară de Dracula. But the country has a lot more to offer than the folklore of Dracula. Dar bineînțeles că țara are mult mai multe de oferit decât Dracula. The last thing I can say, I'm a big food person, and I've loved all of the countries I visited, and especially Romania. Eu sunt gurman de felul meu și vă pot spune că îmi place foarte mult România. And last night I ate, I might be pronouncing this incorrectly, papanush? Papanaș. Papanush. Good morning, I'm Daniel Bush. Bună dimineața, sunt Daniel Bush. I have been in the military, like you said, for about 12 years. Sunt în armată de vreo 12 ani. 10 years of that was in the United States Marine Corps. 10 din aceștia a fost în Marina Americană. So during that time, my job was quite a bit different than what it is now, but it has a lot of similarities. Jobul meu era un pic diferit, dar sunt câteva similitudini. I was on 3 different Marine Expeditionary Units, which is where you sit on a ship for a month at a time and then stop in ports. Am fost în câteva expediții unde ești pe mare de 3 luni și doar oprești în câte un port câteodată. So you get to meet and see a lot of different cultures around the world. Așa că apuci să vezi o multitudine de culturi și de oameni în jurul lumii. And from that point forward, my favorite thing to do is just go out in the communities, get away from all the tourist attractions. Așa că mie personal îmi place să stau departe de atracțiile turistice când merg într-un alt loc. Meet the people and eat all the local food you can find. Îmi place să întâlnesc oamenii și, bineînțeles, să mănânc toată mâncarea locală. So that has went on throughout my entire career. I love meeting the people. That's my favorite thing about Romania, especially working with our Romanian partners and our NATO partners at MND. Iubesc să cunosc oameni noi, așa că este o plăcere să lucrez alături de colegii mei români, de la MND, colegii mei francezi. And I would just I really appreciate you guys having us and hosting us here at the university. Mulțumim foarte mult că ne primiți astăzi și ne găzduiți la dumneavoastră. Sunt onorat să particip la această adunare. Vă mulțumesc că ne găzduiți. Particip cu această echipă în partea batalionului 1 civil. Am o vechime de 20 de ani. Am participat în teatrele de operație în Afganistan și sunt bucuros încă o dată să particip la această adunare. Mulțumesc! Vă rog să ne scuzați emoțiile. Sunteți atât de mulți și vă mulțumim că ați venit într-un număr atât de mare. Numele meu este Chirea Irina, fac parte din batalionul 1 civil din București încă din anul 2009. Activez ca și sergent major de 3 ani. Participăm alături de partenerul nostru din NATO la misiunile pe care vin și le desfășoară în decursul anului în țara noastră. Și vă mulțumim că ne primiți mereu cu brațele deschise la astfel de întruniri și că vă vedem deschiși și așteptăm întrebările dumneavoastră de pe această întâlnire.